înseamnă mere, dar când apeși mai o dată, timerul ar să pornească. Ok. Și acum te filmez, nu? Mă văd bine? Da, te vezi bine. Tirana Strădau, Dumitru Mândrescu, Ukraine, Workout 2. Hai să filmăm asta. Barul se vadă. Este 20 kilos bar. Este 5 kilos. 5 kilos. 10 kilos. 10 kilos. And 10 kilos. And 10 kilos. Filmează că pun la loc. Și în altă parte. Barul nu trebuie. Nu? Numai kilogramele? Da. 5. 5, 5. 10 and 10. And 10. Stai. Așa. Este. Nu, stai că nu l-am prins. Aici. Arată că eu pun la loc. Da, acum. Hai. Așa se vadă barul. Acum Du-te. Așa. Da, și întoarce se vadă barul. Întoarce. Așa. Și am pun la loc. Stai să-l pun aici. Așa. Stai să fim siguri. Da. Nu, stai să-l pun. Să vede cum fac? Da, ia fă o probă. Bine, da? Da. Ok. Aici nu-mi place mie, nu apare. 20 calorii, 12 burpees și 6 aici. Da, la calorii vezi tu, la burpees vrei să te număr eu sau cum vrei? Ce? La burpees vrei să te număr eu? Da, număr. Da? Și la calorii te oprești tu, da? Calorii, da, eu opresc. Dau drumul? Dima? Da. Îmi spui tu când să apăs. Și spune tot fiecare minute cât au trecut. Da, îți spun. La fiecare rundă, adică, nu? Da. Hai, dă drumul, o dată apasă. Hai, succes, gata. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Nu? Nu? Îmi zice Cătălin, Bibo. Bravo, Dima. Una. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Încă 2. 11. 12. Ușor. Bravo. Ești bine. Hai. 1. 2. Foarte bine. 3. 4. 5. Foarte bine. 6. 1 minut 53. 1 minut 54. Ești bine. Recuperează-te la rower. Hai. Lasă să arăt un bun ce să câte unul. Trebuie să fii sferitor, nu spun. Trebuie să n-ai voie să pășești, să fii sferitor. Bine, Dina, bravo. Hai. Foarte bine. Foarte bine ești.
Ai tras la fel ca prima rundă. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Respiră, ești bine. 7. Foarte bine. 8. Ridică picioarele sus. 9. 10. 11. Sari peste rouri. 12. Hai că ești bine. Sari mai sus peste rouri, să nu mai atingi pe rourul cu cerul. Hai, da. 1. Bine. 2. 3. 4. 5. Foarte bine. 6. La următoare să te dai cu bara un pic mai înspre mine, cu totul. Dă-i. 4 minute au trecut. Ai ținut la fel. 2 minute runda, 1,50 ceva. 2 minute cu tot cu tranziție. Dă recovery la row și tragi mai tare la burpees și la hang. Are 2 runde. Are 2 runde. Încep cu 4. Bun. Eu zic că face 4 runde, nu? Dă recovery la row, Dima. Bravo. Foarte bine. Are gas. Așa. Poate sub 1 minut. 50. Bravo, foarte bine. 1. Sari mai tare peste rouri, da? Așa, bravo. 2. Sus. 3. Vezi să nu te împiedi de genul. Sus. 4. 5. 6. Bravo, așa. Sari sus. 7. Foarte bine. Foarte bine. Respiră. 8. Hai încă 4. 9, încă 3. Respiră, respiră când e jos. 10, încă 2, Dima. Încă 2, hai. 11. Hai încă una, sari. Dă-ți bara un pic mai spre mine, o idee. 5 cm, 10, trage mai spre mine. Nu, așa, bravo, ăla-i. Hai, Dima. 1, foarte bine. 2. Foarte bine. 3, bine, Dima. 4. 5. Da, te-ai dus pe rouri, 6 minute. Hai să mai faci o rundă. Hai. Dă-i tare, ultima rundă. Hai. 1 minut 53, 52, dă-i. Dă-i tare acum, că e ultima rundă, că după aia ai pauză. Te odihnești. Foarte bine. Hai să faci 4 runde. Împinge la rouri mai tare. Bravo, Dima. Hai. 1 minut jumate. Un minut 20. Un minut și 10. Hai, sari pe burpees. 1 minut din momentul ăsta ai. Repede. Sari pe să nu te împiedici peste rouri. 2. Hai, Dima, că poți. 3. Sari sus. Sus. 4. Hai. 5. Foarte bine. Sari sus, unde bine. 6. Hai încă 6, Dima. Poți. Hai. 7. Încă 5. 8. Foarte bine. Încă 4. Hai că ai timp. Hai. Hai. 30 secunde. Hai, încă. Hai. Bravo, Hai că ai timp. 20 secunde. Hai că merge, hai. Ia sus, atâta, merge. Hai. 1, foarte bine. 2. 3. Bine, Dima. 4, încă 10 secunde. Hai, repede. 5, încă una.
6, 55, încă 5 secunde. Bravo. Gata. Acum gata, nu mai tragi, gata, odihnește-te. Foarte bine. Bravo, bravo. Bravo, Dima. Nu știu, avem voie să luăm greutățile? Nu avem voie, nu? Vrei să te ajutăm? Dima, avem voie să punem noi greutăți pe bară, să spunem? Îți spunem noi discurile? Avem voie? Când vrei să spui? Cât îți spun prima? Bară. 80? Sau 82? Nu pune nimic? 90. Cât? 90. 90. Așa e. Îți spui tu? Da, băi, oameni. Da, Sunteți în camere? Da, da, ești în cameră. Da. Ești în cameră acolo. Dă-te un pic mai așa. Dă-te mai spre inele. Mai spre inele, dă-te. Da, super. Nu. 90 spre? 90. 40. Nu, cât ai? Avem 70. Mai de 10 și sus, că te... Nu pune 5 și sus. Așa, 10, nu? Așa? Și 5. 90 trebuie. Dar ce scoți 10 și 5? Hai 10 și 5. Așa. 10. Nu! Asta e 80. Pune și mai 5. 90. Dima, vezi că nu te vezi foarte bine, să știi. Nu o să te vezi foarte bine. Acum o să te vezi la clip, dacă ții așa, aici o să te vezi. La complex. Dacă dai mai față, o să te vezi. Perfect. E perfect, e perfect. Ai 10 minute deja. Mai sunt 4. Stai că poți dau camera așa. Perfect, așa. Las că am dat eu camera un pic, Dima. Se vede perfect. Pune centura mai. Sau 15 cu 90, da? Ai 10-50. Trage aer în piept. Hai că e ușor. Mai ai 3 minute din momentul ăsta. Stai în cameră, dă-te mai așa. Așa. Bine. Este 10. E bine, bara e în cadru. Dacă vine în pace. Așa. Hai, Dima, că ai făcut-o ușoară pe asta. Mai ai 2 minute de acum. Așa sunt bine. Hai, sus ia. Un minut și 15. Un minut și 15. Mai stai, respiră. 1 minut și 10.
Nu ești, dă din cadru, dă din cadru. Vino așa, în față, spre bară, așa, bravo. Acum. Un minut, de acum, un minut. Fix un minut. Tare, sub ea. Da, stai. Mai ai. Mai sunt 45 de secunde. Respiră, că o faci. Nu te grăbi. Îți spun că nu-i 30, da? Că n-ai 30. Da? Dima. Stai în cadru. Încă 5 secunde. 3, 2, 1. 30 secunde. Bag-o. Foarte bine. Bravo. Sus. Hai, încă 18 secunde ai timp. Dai bine, ai timp. 15 secunde ai timp. Bine, sus! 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 Bine, mă! Gata. 55. Îl opresc? Nu. Se oprește singur. Gata. Bravo! Gata, mă! Bravo, Dima! Hai să filmați. Bravo! Ajută-mă, Diana. Deja? Hai să mă ajuți. Scoate tu ca să mă... Lasă, Dima, stai tu că scoate Diana. Scoate aici discurile. 10. 10. 20. 10. 10. Bara. Și bara. 20? 20. Mai din parte. Hai și în partea asta, Diana. Pune-l aici. 10. Să văzut, 10. 20. 10. 10. Bara, mai fac o dată? Ia, fac. 120. Oprește tu, că nu opri nimic. Da, să da.